Foarte mulți dintre dumneavoastră în 92 nu erați născuți. Să știți și dumneavoastră că tot ce vedeți aici, și afară și înăuntru, de fapt este al meu. Pentru că în 92, când am fost importator general pentru Porsche, am vândut o mașină jumate, ca a doua nu mi-am mai plătit-o și a trebuit să o iau înapoi. Deci eu am fost importatorul general al lui Porsche, după care, după vreo 2 ani, Porsche a zis, acum luăm înapoi. Nici astăzi nu mi-au plătit sculele care a trebuit să le comand ca să fac un fel de garaj și așa mai departe. Iar după alți 2, 3, 4 ani a venit și mi l-au luat și pe domnul Valmar de acolo, de la Mercedes, zicând că tot nu-i bun acolo, e bun la ei. Și când l-am întrebat pe Wolfgang, fostul meu prieten, zic, măi, Wolfi, atâta obrasă, mi zice, nu eu, avem un headhunter. Și atunci am aflat și eu ce e headhunter. Eu știam pe aia în insule care erau headhunter și le tăia gâtul și le mânca coastele. Dar să venim înapoi. Una dintre achizițiile fundației este acest Porsche care a fost făcut din nou într-o serie destul de limitată. Și o să las pe dumnealui un pic mai târziu să vă spună despre ce e vorba exact. Acum, eu vă spun un singur lucru despre ce e vorba de 009. Eu, în general, am spus, măi, Wolfi, dăm și mie odată 001. Și păi, țiream, nu se poate, pentru că ăla merge în muzeu. Zic, ești un mincinos, că în muzeu merge 001 și mai aveți 9 care le ascundeți fără cifră și, pe urmă, mai puneți cifre pe la una, pe la alta. Ce-ai învățat lecția? Și lecția am învățat-o nu de acum, am învățat-o când încă nu erați născuți dumneavoastră, iar tăticu făcuse un Porsche care se numește 959. Și tăticu țiriac l-a avut și pe ăla erau 200 de bucăți. L-am avut până când feciorul meu, care tot așa cum vin copiii ăștia, eu vin cam 1000 de copii pe săptămână la muzeu acolo, și mă duc, e cea mai mare plăcere care o am, vă promit. Pentru că vin între 10 și 12 ani, aia îmi plac cei mai mult, cu crionul, cu hârtia. Rolls-ul ăsta nu e 954, e 53. Ăsta o fi fost înregistrat în 54, dar el a ieșit în 53. Mă, copile, câți ani ai? Zice, păi, am 11. Zic, și de unde? Păi, mi-a spus acum o lună și m-am uitat pe internet. Deci acest internet care a nenorocit tot tineretul, acum uite ce face cu treaba asta. Așa și cu Porsche-le, nu cu internetul, dar cu 001, nu mi l-a dat, 02 și el alți nu era. M-am gândit eu, știam eu că el nu poate să ia decât 010, că e născut pe 10 mai, eu sunt născut pe 9 mai. Am vrut să iau 008. Nu știu cui era, dar nu se poate, nu știu ce, nu știu ce. 007 era al lui James Bond, nu se putea. Și 006 Năstase a spus, no, stop. Ăsta e al meu 006. Eu acum divorțez și mă întorc la 6-a oară, trebuie să-mi faci cadou mașina mie. Și mai bine am luat 009 decât să iau 006 să-i o fac cadou din nou, că tot n-are carnet de conducere. Deci, pe lângă glume, pe nu știu ce, nu știu cum o considerați dumneavoastră, nu e o jucărioară frumoasă. Este o treabă tehnologică care iese din comun. Toată lumea a învățat acum serie limitată. Serie limitată și când a spus serie limitată s-a mai luat 50%. Deci e foarte limitată. Limitată mașina, nu banii. Banii au fost fără limită aici. Însă este un obiect care, după părerea mea, merită să fie în primul rând la colecția aia. Și acum las pe dumnealui să vă spună câți cai, câți măgari și de unde vine și cum vine.
aveți respectul meu. Vă rog. Această mașină este, așa cum a spus și domnul Țiriac, o ediție limitată. Este o ediție limitată la 992 de unități, având la bază modelul 911 Targa 4S, iar 992 vine de la codul modelului, fiind modelul 992, modelul actual. Este o ediție lucrată de Exclusiv Manufactur, divizia Porsche care se ocupă de astfel de cereri speciale și de modele absolut speciale, și este un început pentru o nouă linie de modele, o linie care merge în direcția lifestyle, aceasta fiind primul model din această linie. Are elemente din designul anilor, mașinilor din anii, sfârșitul anilor 50, începutul anilor 60. Le puteți observa la exterior, aceste badge-urile care sunt aurii, modelul 356 din anii 50, având aceste badge-uri aurii. Apoi, pe spate, avem această insignă pe care scrie Porsche Heritage, iarăși își are originea într-o insignă veche pe care o primeau proprietarii de modele 356 în momentul în care mașina depășea 100.000 de kilometri. Veți observa de asemenea la exterior etrierele negre. Porsche nu face etriere negre, decât în cazuri speciale, cum este această mașină. În mod normal, cum spuneam, fiind o Targa 4S, trebuia să aibă etrierele roșii. De asemenea, un element special, mașina are sigla originală de pe modelul 911, între timp sigla a mai evoluat. Iar la interior, o combinație specială de culori, bordeaux, roșu bordeaux cu Atacama bej, iarăși o culoare, o combinație de culori specifică anilor 50-60. Are tot felul de alte elemente care duc cu gândul la acea perioadă, respectiv ceasurile de bord sunt iluminate în verde, tot designul merge în acea direcție. Inclusiv scrisul 911 de pe spate și de pe bord este specific acelor ani. Revenind acum la detaliile tehnice, spuneam că are la bază modelul Targa 4S, respectiv are aceleași specificații tehnice ca și modelul de bază. Acolo nu s-a intervenit, dorindu-se mai mult, cum spuneam, să meargă în direcția lifestyle confort. O altă caracteristică interesantă este folosirea unui material special, o catifea cord, care se punea tot pe modelul 356, puteți să o vedeți și pe această mașină, și de asemenea plafonul este este perforat, ceea ce nu întâlniți în mod normal în mașinile de serie. Cam atâta din partea mea despre această mașină. Sunt foarte multe de spus, are foarte multe detalii, dar le puteți descoperi uitându-vă în detaliu la mașină. Un ultim cuvânt, aceste stickere sunt specifice motorsportului, iar rotundul acesta pe care este numărul, respectiv 009, este designul pe care îl foloseau mașinile de curse din acei ani. Mai vreau să spun și aici mulțumesc firmei Porsche, fabricii Porsche, că de fiecare dată când am cerut mi-a pus și Ciria Collection, nu mi-a pus gratis, nu, că toată treaba costă. Aia costă aproape cât o Dacia, dar nu chiar atâta. Iar după cum vedeți, pe bord am o plăcuță atâta de aur în care domnul Porsche a semnat-o. Istoria cu plăcuța e în felul următor, că
La un moment dat, nu știu unde eram, mi se pare cu 918 sau cu un alta veche care eram și zic, mai vor fi, ia semnează mie. Zic, ar trebui să ne semnez pe aur. Și zice, da, ademir și semnez. Zic, păi cum să ți-l aduc măcar atâta? Zice, noi nu facem treburile astea. Noi facem mașini foarte bune. De semnături pot să-ți dau, dar nu gratis. Și de atunci am eu plăcuța de fiecare dată când iese una, am plăcuța și de la domnul Porșe făcută pentru colecția Țiria care este acolo. Mai mult decât atâta și o altă marcă, tot foarte elevată, patronul care mai e în viață sau poștenitorul patronului și el mi le semnează. Nu știu dacă m-ar întreba fiul meu al mic, nu al mare, băi, Țiriac, sau în general nu-mi zice tată, nici băi măi, dar mă respectă, cât ai plătit-o? Nu cred că i-aș spune. Pentru că probabil că atunci am cere dublă moștenire și atunci trebuie să le împart câte una la fiecare și atunci sau pe asta în trei bucăți sau în patru, cât s-or fi până la urmă. Cum să spun eu, treaba cu copiii și cu această colecție este probabil prioritatea numărul 1 pentru mine. De asta am cumpărat și cele două autobuze, nu facem nimic, mergem la școală, se urcă în autobuz, îi aducem, stă două ore autobuzul după ei, îi ducem înapoi. Și atunci venind la treaba asta, de asta o punem noi afară, asta ca să se uite, să vină repede acum cât este afară. Să uite. E foarte greu de zis exact ce o să pună afară, dar Teo e aici, știe mult mai mult decât mine, foarte probabil nimic din ce e muzeu, ci din tot ce este în afară de muzeu, că mai sunt încă 200 care sunt în afară muzeu. Deci orul meu, când am avut 15 ani, vorbesc serios. Zic, măi, ia și tu una, dă-le dracu, care vrei tu. Zic, asta. Zic, bun, când ai avea 35 de ani, vii la mine și o iei. Pe cuvântul meu de onoare în ziua de 22 septembrie 1000, nu știu cât, am venit, zice, cheile. Fără fi, mă, ce cheile. Și mi-a luat-o. Da. Sunt obișnuit cu treburile astea, cu luatul. Cu datul, mai greu. Nu știu care ar fi, și dacă mă întrebe asta, toată lumea, care e favorita mea tale? Nu știu, mă uit în alea 915, 918 și merg 20-30 la oră, merg și alea, toate. E o treabă, am început-o foarte târziu. Eram un om bogat dacă începeam de vreme. Dacă începeam acum 50 de ani până acum, să însuteau prețurile. Mi-am permis primul Porsche în 75? Cam acolo, că mi-am primis primul Ford în 69, când am jucat Cupa Davis în Statele Unite. Discuțiile cele mai obscene care sunt în ziua de astăzi sunt între jucători și organizatorii de turnee. Money. Bani. Cine a pierdut primul tur, fetele astea săracele care s-au dus până acolo, la New York, să piardă în primul tur, au luat 77.000 de dolari. 77.000 de dolari. Dacă se uită cineva în internet, probabil, dar nu cred că l-au pe tot, eu în 69, nu era încă computerul, am fost al 9-lea clasificat în lume. Și în anul ăla am fost și în sfert de finală la Roland Garros, unde m-a bătut Lever de la 2-0 și a făcut Grand Slam-ul după aia. Dar în anul ăla, sau 68 sau 69, că am fost acolo, în amândouă ani ăștia, am fost acolo, am câștigat undeva la 15 turnee, niciunul din ăstea mari, dar sfert de final acolo, ultimii 16 la 1 și așa mai departe. Am câștigat tot ce era München, ce era Hamburg, ce era Catania, ce era Palermo, toate ăstea. Și din 17 turnee un an întreg, deja am făcut bani mulți, am făcut 5.000 de dolari. 5.000 de dolari. Asta e viața, asta e piața, cerere și ofertă. Dacă există bani acolo, poate să ceară. Eu însă aș da triplu la câștigător și 10.000 la primul tur. Ajunge să-ți plătești biletul de aia. Vai de mine și de mine, ne-am sacrificat viața.
este pun la lupeni în mină, măcar o lună de zile, să vezi ce e aia viață, sau să lucrez la Steagul Roșu, cum lucram eu la 16 ani, să vezi ce e aia viață sacrificată, nu bătând mici de teni. Da, dar uite, noi în primul... Da, lunea când începi, nu e primul tur. Toată lumea are aceleași drepturi de câștigă. Nu te câștigă. Apoi nu toți poate să-l câștige. Păi tocmai atunci taci din gură și lasă-i să vorbească pe ea care poate să-l câștige. Foarte diferit, foarte nu știu ce. Dacă noi și încearcă acum Federația, care eu i-am mulțumit după ce s-a întâmplat, să vedem dacă putem să aducem înapoi cel puțin vreo 10 challenger-uri. Challenger-uri, care sunt totuși la 100.000, să vedem dacă putem să le facem, că altfel dispărem complet. Să joci în 2 ani de zile 20 de meciuri și să fie așa cum a lovit-o ieri, sunt niște treburi mititele. Cotul ăla la dreapta care se duce un pic în sus, e când o bag în fileu și de două ori la rând, care nu e în regulă, dar în rest a jucat superb. Însă, nu poți, domnule, eu sunt din ăla cu Vilas cu 8 ore pe zi, cu Năstase cu jumătate de oră pe zi, da, de jucat, juca 5 ore, dacă lăsai de a juca, nu muncea niciodată, fiecare într-un fel diferit. Pe lângă premii, mai iei garanție. O garanție care te duci cu ea. Garanția deja la Becker era 1 milion, adică la Federer probabil s-a făcut 2 milioane, eu știu că s-a făcut 2 milioane. Porschele, în loc să dea o garanție la toată treaba asta, spune, domnule, dacă sunteți în primele 10, aveți dreptul să vă facem cadou câte un Porsche. În niște limite oarecum normale, nu poți să le iei cu roz de aur sau cu nu știu ce. Deci toate fetele astea care au fost în primele 10 atâția ani, de fiecare dată au primit câte un Porsche, care, după câte știu eu, Simona n-a vândut unul, le are pe toate, ba avea și în muzeu unul sau două. Și asta este, cred că e mult mai inteligentă sistemul ăsta al lui Porsche decât să plătești pe una sau pe alta la un turneu de 500, care nu e un turneu de 1000. Dar Porsche este singurul sponsor serios al WTA-ului. Cum se explică lucrul ăsta totuși, circuitul ăsta feminin? Păi Porsche și-a luat un segment. Și în segmentul ăsta se numește tenis. Porsche a făcut acest turneu acum 40 de ani. Era la Filderstadt, într-un club, după care Porsche a construit alături de sala unde jucam eu la Stuttgart, o altă sală. Și în sala asta se joacă acest turneu, pe un teren de zgură foarte diferit, exact cum îl avem noi la Stejar. Adică este un fel de zgură dură. Nu se înlocuiește, rămâne așa și așa mai departe. E un mare turneu, au avantajul sau dezavantajul că este înainte de Madrid. Domnule, după ce ați văzut aseară, poate câștiga Simona Halep US Open? Eu am spus totdeauna că Simona Halep poate câștiga orice și pierde în orice moment. Eu nu înțeleg și mă întreb greșit, pentru că eu nu înțeleg cum, după 2 ani de zile, jucând numai 20 de turnee, nu 20 de turnee, pentru că e greșită treaba cu 20 de turnee, numără zilele cât a jucat. Pentru că mai sunt turnee în care au pierdut primul și al doilea, ba rănit aici, ba lovită dincolo, ba nu știu ce. În halul în care joacă acum, este impresionant. Schimbă strategia domnul Țiriac, am văzut că nu mai stă în schimburi lungi. Că are un procentaj mare la primul serviciu, asta este consecința. Șefule, mai e și treaba cu vârsta, să știi. La vârsta asta nu poate să joace exact cum juca la 21 de ani. Înțelegi? Eu că am crezut totdeauna că ea e bună de jucat până la 32-33 de ani, sigur, însă depinde, și repet, încă o dată, numai de fizic. Numai de fizic, nimic. Lovituri și asta nu mai are nimeni să o învețe nimica. Le știe pe toate, depinde cât o ține fizic. Exact ca la Nadal. Am spus la Nadal din 2002 până acum, și o să repet, îmi pare tare, tare rău și mi-ar părea tare rău că și Nadal mai are 2-3 ani. Dar atâta cât a suferit corpul ăla, nu mai știu. Deci, Simona, la fizic. O ține fizicul sau nu o ține? Unde?
unde. De fiecare dată când câștigă Simona în două seturi, nu știu ce, toată lumea trebuie să bucure. Cu cât înaintează în timp ca să joace acolo, cu atâta aici vrea mai mult și aici nu e același lucru. Eu aș face, încă o dată ce am spus, eu aș face 6 luni de zile numai o recapitulare a tuturor segmentelor mele și un antrenament fizic total. Și atunci mai are 3 ani. Dar spuneați de serviciu, domnul Țiriac. Ea zice că 4 luni când a putut alerga, serviciu, a făcut serviciu. Serviciu este singurul lucru care îl aruncă mai sus. Totdeauna a lovit-o bine, mai dar are 10 centimetri mai sus, o aruncă, și intră și în teren când servește. Sare după ea. Care asta e treaba. Asta e treaba. Uită-te la madame, cum se numește australianca, Barty. Uite la aia. E înaltă cât Simona, nu e mai înaltă. Dar aia are o școală care se numește australiană. Și în școala australiană, primul lucru care îl înveți după ce ai făcut dreapta stânga e să servești. Aia sare cu 10 cm mai sus decât Simona. Deci asta e. Vă mulțumesc.